Și acum ajung la dulap. Vine cineva? Nu vine nimeni. Am auzit un ha. Cam da. Ah. Nu vine nimeni. Nu e, dar eu nu pot umbla. Dați-mă o lanternă, băi. Ce e asta, bă? Ce e asta, bă? Să vă turn around și trebuie să mă duc în cealaltă parte când vă turn around. Băi, vezi, noroc, bă, că voi puteți umbla picioare, nu pot umbla picioare. Eu târât pot doar. Așteptați-mă și pe mine, dar nu putem, mă, noi trebuie să mergem în față. Da, bine, mergeți. Dar lăsați ușa deschisă să apuc și eu să vin. Crezi că putem? Da, putem. Că puteți. Da, bine. Dacă trebuie să alegem partea corectă, nu doar stânga mereu. Că vezi mesajul ăla că e cu denivelare, atunci nu mai e așa. Hai că mi-a ajung. Bun. Ajung. Ei, asta cu gaz, hai să ne grăbim. Nu mai ține ușa la care am foc. Ne necăm. Nu, hai să zic că nu este ușa fake. Hai zis că nu este. Bun. Hai să mă faci, bă, că am ajuns paralizat, nu mai pot umbla picioare. Trebuie să mă umblu așa, guguț. Ce să facem? Păi ce să faceți voi? Păi eu ce să fac, nu? Eu dacă am călcat ca nebun în apă și nu m-am uitat după ălea și n-am știut că au oși, dacă calci ele nu mai poți umbla. Nu m-a guguț. Hai, așteptați-mă și pe mine. Hai, mai că mai pot deschide. E mai bine. Dar nu mai pot salva pasamentele de umblat așa. Da. Oare mă întreb dacă e un monstru de care trebuie să fugim. Oare eu pot? Nu știu. Nimă, și eu mi-am dat și eu mi-am băgat în generatorul lockpick-ul. Da, ce să fac? E numai beneficii nu mi-a adus locul ăsta. Nu. Ce ziceți acolo? Nimic. Merem noi, mereți voi. Mamă, dat și apă rece. Rece ca gheața. Știu și eu. Cred că nu mai este acolo. Este ouă. Nu mai este. Bine. E mai greu. Hai. Voi trebuie să caut. Dă ia la cauz numai tu. Nu vezi că ajutăm și noi. Nu. Uite, am de ăsta. Nu mă cream să mă ascund. Am găsit un bec. Diffuse, nu bec. Bine, un fuse. Și mă duc să-l bag și dacă aș găsi și un lockpick. Dar n-am niciun lockpick. Hai că mai caut și în astea de camere. Mult mai bine. Umblă. Păi nu pot umbla, mă, nu mă salvează pasamentele de la umbla. Adică de la chestia asta cu piciorul mă salvează.
Cu picioara și o să rămân, tot parcursul peșterii, dar numai însă așa e slăbit. Am găsit au. Nimic. Da, mă, nu este nimic. Da, uite. Bă, unde îi? Unde e al doilea fuse? Că nu e aici. Nu. Lasă să ratez și o bereală. Știu. Bă, dar nu mai pot vedea asupra, bă, că trebuie să umblu așa și nu mai e cum să văd. Da, uite, mai era și aici unul, bă. Fai, vedeți ce înseamnă să nu mai poți umbla? Cred că trebuie să ajung acum la asta. Bă, dar lasă-mă odată în pace, nu mă vezi că nu mai pot umbla și nu mă mai frejată la cap. Fai. Ce nervant e ăsta, măcar partea bună e că nu mai trebuie să aștept. Oh. Băgăm o lanternă, ai. Da, uite, de acolo e. Pe bagă lanterna. I-am băgat-o. Haideți. Haideți. Vim. Nu mai pe partea noastră, e pe partea ta. Iară e apă. Da, iară e apă. E 142, vine 142, am 141 și vine 142. E ce? Nu se vede numărul pe ușă, e șters. Vedeți voi înainte. Bine, e că nu mai poți tu umbla, dar pe ne pui pe noi să merem. Aia e, ce să fac? Doar să mă bag în fața lor și să le iau pasamentul. Mă, că poate te stăbește mai tare și nu mai ajunge pasamentul. Lasă, hai, merem noi. Mereți. Da, ai și tu. Ce-i camera asta? Dai că e umblu mai greu. Dar ce-i camera asta? Și iar apă. Bă, dar m-am săturat de apă. No. Ce e mai primul? Hai noi. Hai mă, să mergem împreună, hai. Asta m-a ajuns. Ce e asta? Ce e asta, bă? Trebuie să fugim aici. Trebuie să fugim. Nu cred. N-ajung.